Păi, Vadim, tu trebuie să, tu să faci aici lucru, nu să înghită băieții cum. De aici. Aici, nu știu ce faci. Ia Mișa, întoarce. Dar lasă, tu te gheri tu, Mișa, fotografia atâta, că nu asta la mine știe. Și Iura, te neca cu fum. Da. Nu pot să închid așa ea, și bântii. Ia dă-vă la mine, lasă-mi voi. Da, mă, v-ați săturat, bă. E, m-a săturat. Asta a înghis fumul ăsta. Dar vrei să iau din ar. Trebuie să te faci din tăi cabarelul cu fum și apoi să stai? Ia, scoate de așa gestul. Te voi lasă de alta, băi, eu lucrez aici, să închid și apoi ne mutăm la altul. Înțelegi? Nu da de mâini. Ia du-te, Vadim, George. Vadim, du-te tu. Unde? Să duci așa. Ia, lasă. Vadim. Să-mi tragă vreun Da. Vadim, du-te cu telefonul. Du-te, vai, Vadim, acolo, nu-ți dea, vai, ca trentul, știu, vai.